uneori. În fiecare zi mi-am zis să-ți spun atâtea, dar nu știu cum să-ți explic, uneori o viață nu-i de ajuns. Ștreangul norilor. Când sufletul se desprinde de trup, pașii te duc pe drumul fără capăt, prin noaptea zăpezilor înghețate, când Dumnezeu a dormit și nu mai știi ce e pe această lume. După atâtea jertfe desprinse din calendar, umbra a rămas în urmă, atât de departe de corpul ce nu mai poate să țină pasul cu ea. Și atunci, cocoși cu 7 creste vestesc vremea suspinului prelung, când sufletul se desparte de tine, în ștreangul vorbelor soarele va vorbi. Cerușa inimii. Să revii, să revii, să fii ca întotdeauna, să fii viața și humusul rădăcinii mele ce au început să zboare cu cenușa inimii de prisos. În jumătatea mea, în jumătatea ta. Ai rămas în mine, în lăuntrul meu, jumătatea ta, jumătatea eu, cu amintiri cu tot, cu vise neîmplinite, împrăștiate de avalma, idoma unor pânze ale orbului ce pictează aerul. Acum cuvintele se sugrumă unele pe altele, nu le mai auz cum se ceartă de durere și singurătate și mă întreb, nu odată, ci de mii de ori, de ce e atâta zarbă înăuntrul meu, în jumătatea mea, în jumătatea ta, de parcă nu ne mai recunoaștem. Nella mia metà, nella tua metà, sei rimasta in me, dentro di me, metà tu, metà io, con i ricordi, con tutto, con i sogni irrealizzati sparsi in giro, come le mani del cieco che dipingono l'aria. Adesso le parole si soffocano a vicenda, non più dolore e solitudine, e mi chiedo non una, ma migliaia di volte, perché lo schianto in me è così forte? Nella mia metà, nella tua metà, siamo estranei l'uno all'altro.